Bun găsit, sunt Eduard Preda și bine ați venit la o nouă ediție a emisiunii. Astăzi alături de mine este Lucian Mircescu, președinte al CSE Aurora Băicoi, un club de rugby care își dorește să facă performanță indiferent de lucrurile prin care pot trece cluburile de rugby la noi în județ. Lucian, bine ai venit, mulțumesc că ai acceptat invitația. Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație. Care a fost drumul tău? Cum ai început să te gândești la rugby? Cum ai început să fii atras de rugby? Aș putea spune că printr-un noroc. Recunosc, eu nu sunt rugbyist, nu am practicat, de fapt am practicat puțin rugby, dar hai să zic un pic, într-o manieră un pic neconvențională, și anume nu de copil, ci mai degrabă am început târziu, pe la 20 și ceva de ani, și oricum ceea ce am practicat eu n-a fost la nivel înalt, ci o treabă pur amatoare. Dar primul contact pe care l-am avut eu cu rugby, așa într-o manieră directă să zic, a fost la Toulouse, în Franța, în 2007, un an care, 2007 a fost anul în care am ajuns acolo datorită unei burse Erasmus. Eram în anul 3 de facultate și ceea ce a fost foarte interesant e că am ajuns într-un oraș mare, avea aproximativ 1 milion de locuitori, care nu era obsedat de fotbal, cum aș fi așteptat. Și, ceea ce pare un pic ciudat așa. Da, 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 da. Și treaba asta mi-a atras atenția. Cum adică să ajung în piața mare și să văd postere și meșuri cu rugbyiști, cu echipa locală și da, asta m-a făcut să fiu un pic mai atent la sportul ăsta. Bine, am fost întotdeauna apropiat de sport, mai ales de sporturile de echipă și eram obișnuit să mă uit, inclusiv când eram mic la turneul celor 5 națiuni pe vremea aceea, dar n-aș putea spune că eram un mare simpatizant al sportului, pentru că, mă rog, așa cum o să vorbim poate puțin mai târziu, rugby e în definitiv un sport relativ complicat și chiar ai nevoie de cineva lângă să-ți explice care e treaba cu toate regulile acelea și plus ce că, se întâmplă. În plus că nu este chiar așa ușor, scuză-mă că te întrerup, așa de ușor de urmărit ca fotbalul, de exemplu, pe care îl vedem peste tot în curtea școlii, în parcuri, și atunci este foarte ușor de înțeles, practic, cum se joacă, regulile și așa mai departe. Dar vreau să te întreb, până în 2007, până ai avut tu primul contact cu rugby-ul, ce te-a făcut practic să vezi acele posturi și să-ți dai seama, stai că eu de fapt sunt cumva, rezonez cu rugby-ul? Cum a fost toată... Ai fost la un meci, ai fost pe stadion, ai văzut și te-ai îndrăgostit? Încă o dată, fiind apropiat de sport în general, imaginea rugbyistului, imaginea rugby-ului nu mi-era complet străină. Evident. Adică, repet, țineam minte acele meciuri de Five Nations, știam așa vag că România are o tradiție, are un istoric în acest sport, deci nu m-am dus în ignoranță completă la Toulouse. Atât doar că nu știam chestiuni de detaliu, nu știam care erau, hai să zic, mizele rugby-ului internațional și așa mai departe. Nu eram la curent nici cu starea națională a rugby-ului, dar lucrurile astea s-au schimbat repede din 2007. Dincolo de faptul că am prins eu bursa cu pricina și am ajuns la meciul echipei locale, a fost și anul în care s-a jucat Cupa Mondială de rugby, ceea ce mi-a permis să ajung inclusiv la meciuri. Și România a jucat chiar la Toulouse și a jucat împotriva Noii Zeelande. Am putut să văd pentru prima dată pe viu o haka, de exemplu, care cultural, simbolistic vorbind, are... lasă urme în mentalul oricărui previtor. Cred că este cam cea mai de impact manifestare a sportului, al tuturor sporturilor, așa mă refer. Adică niciodată nu poți să uiți un hack atunci când exact, l-ai văzut. Exact, exact, da. Și evident, și pentru mine a fost de neuitat experiența. Chiar dacă scorul a fost unul dur pentru echipa națională, dar oricum a fost un meci pe care l-am jucat cu multă mândrie și cu, mă rog, multă ardoare, cu am reușit să marcăm chiar și un eseu la a fost 85-8. Să ți-am aminte perfect. Da, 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 exact, exact. Dar bun, din momentul 2007 până în momentul 2011 când am înființat clubul de rugby din Băicoi, din orașul meu natal, au trecut 4 ani, iar în ăștia 4 ani am mai avut parte de câteva experiențe profesionale care mi-au făcut, hai să zic, designul de club. În sensul în care noi la Aurora
evident, nouă ne place ruibiu, că de asta îl practicăm, dar scopul nu e ruibiu de dragul ruibiului. Adică clubul există mai degrabă pentru a avea un impact în comunitate, pentru a veni cu plus valoare, cu valoare adăugată, să zicem, în viața copiilor, căci clubul se adresează segmentului juvenil. Impactul ăsta la ce se referă? Ok, nu o să putem să rezolvăm problema sărăciei în județ, evident, sau în Băicoi sau eu mai știu ce, dar e clar că, și aici vorbesc puțin de experiența mea profesională anterioară, am lucrat, de exemplu, pentru o scurtă perioadă pentru UNICEF. Da? UNICEF, știm bine, organizația ONU care se ocupă cu, hai să zicem, bunăstarea copiilor și încercăm să-i scape de situații de adversitate socioeconomică. Iar acolo am învățat foarte clar despre impactul pe care îl au primii ani în viața copilului, impactul pe care îl au acei primii ani pentru tot restul vieții viitorului adult. De la ceea ce mănânc, de la cum arată mediul social cu care interacționează, mediul familial. Exact. Ori m-am gândit, măi, totuși, prin sport chiar putem face foarte multe pentru copii. Putem să integrăm, putem să le oferim un alt mediu. Ok, nu putem să le oferim acum mese în fiecare zi sănătoase sau eu mai știu ce, dar măcar putem să le dăm o disciplină alimentară, putem să le insuflăm o disciplină alimentară, putem să le insuflăm o disciplină o de viață, și o motivație. Da, pentru exact. Că te duci la antrenament, te antrenezi, alergi, mănânci, te odihnești pentru un scop anume și atunci când oferi cuiva un scop automat, îl ajuți să urmărească, să fie mai disciplinat, să încerce să-și depășească condiția. Da, prin simplu fapt că deprinzi obișnuința de a respecta un cadru de reguli. Da? Știm foarte bine că și școala încearcă să facă același lucru și familia încearcă să facă același lucru, dar trăim în România de zi cu zi și știm bine că aceste instituții, să zicem, a școlii și a familiei, sunt ameliorabile, cel puțin. Ori în măsura în care un copil poate să beneficieze de un serviciu extra, și aici intervine Aurora, atunci e cu atât mai bine. În felul ăsta putem să vorbim de valoarea asta adăugată pe care am pomenit-o mai devreme, pe care ar putea să o aibă un club sportiv, în cazul de față, Aurora Băicoi. Deci, noi, fiind din Băicoi, ne adresăm copiilor din orașul Băicoi, dar încercăm să ajungem și la copiii din satele de pe lângă. Florești, Filipești, Măgureni, Bordeni, Scorțeni, exact. Adică, practic, vorbim de România rurală, România mic-urbană, care e un pic diferită de București, e un pic diferită de Ploiești, în definitiv, care nu are, poate, aceleași oportunități de, pentru a obține o calitate a vieții ridicată. Și ideea noastră e să ajungem la acei copii și să le oferim ceva inedit, ceva care să-i scoată dintr-un parcurs, hai să zicem, previzibil în viață. Cum privesc copiii această integrare într-un club de rugby? Copiii sunt copii, deci văd totul ca pe o joacă. Unii iau joaca un pic mai în serios, alții o văd doar până la iau capăt ca o joacă. Și asta este absolut în regulă, nu e niciun fel de problemă. Să nu ne așteptăm acum la o relație foarte matură a copilului cu un sport. Adică sunt mai multe variabile care influențează atașamentul unui copil față de o activitate. De la cât de mult te încurajează părintele să te duci și cât te sprijină să ajungi acolo. Ce vezi în jurul tău? Colegii pe care îi ai, dacă rezonezi cu ei, dacă poate colegii care sunt la clubul respectiv, poate sunt chiar din școala ta, deci e un cadru semi-familiar pentru tine, dacă activitatea în sine, aia propusă, e pentru tine, poate nu-ți place sportul atât de tare, poate nu-ți place sportul ăla în particular atât de tare. Deci copiii sunt diverși cu privire la interesul pe care l-au față de rugby. Dar, an de an, la noi la rugby găsim vreo în jur de 70-80 de copii, poate 100, depinde un pic și de finanțele de care dispunem, căci în mare măsură știm cu toții, ține foarte mult de bani. Da? Să-i spunem exact că asta este, despre asta este vorba. Ține foarte mult de bani și despre felul în care atragi finanțările. O întrebare am,
Cum reușești să faci selecția? Cum se face selecția? Sunt antrenori care se duc prin școli. Cum este tot acest procedeu? Evident, sunt mai multe metode. Nu există una singură care, prin care reușim să-i aducem pe toți copiii. Adică când am început clubul în 2011, mai ales că vorbim de Prahova, care aș vrea să înțeleagă foarte clar, e o zonă, îmi place mie să zic, virgină de rugby, în sensul că nu s-a mai jucat rugby în Prahova din 96, când s-a desfințat. Și în momentul de față, Aurora este una dintre singurele, tocmai da. Ce vorbeam înainte, am aflat și eu de curând că mai este încă una mai micuță, un fel de satelit, să spunem așa. Da, mă, e o echipă, un club de rugby care a fost fondat de unul dintre antrenorii noștri. Deci hai să zicem că, cum ai zis și noi, suntem în aceeași familie. Face Steaua cu Gloria Buzău, așa cum, cum era pe timpuri. Da, genul ăsta analogie. Deci ne promovăm imaginea în social media, încercăm să fim prezenți, nu știu, pe Facebook, astfel încât să putem să ajungem la părinți. Încercăm să mergem direct în școli și aș putea spune că asta poate e cea mai de succes, cel mai de succes instrument de atragere al copiilor. Pentru că vorbim de un club, de un sport, cum ai zis mai devreme, care e necunoscut. Deci trebuie să-i arăți copilului despre ce e vorba și poate în felul ăsta o să-i placă. Și de arătat acel lucru o facem mergând în școli, la ora de educație fizică. Unul dintre antrenorii noștri, care are ceva mai multă flexibilitate în orar, reușește să ajungă la școli, intră la ora de educație fizică, le prezintă copiilor. Avem întotdeauna protocoale cu școli, deci nu intrăm de capul nostru acolo, să fie bineînțeles. Și avem o relație bună cu mai toate instituțiile de învățământ din localitățile în care activăm. Intrăm la oră, le arătăm copiilor și la sfârșitul zilei se întâmplă să mai apară copii de acolo. Încercăm să mai avem și activități punctuale de promovare, poate mai mergem într-un magazin, poate mai avem un de 1 iunie, o manifestare, ceva de genul ăsta, dar în principal școli și promovare în social media. Și după ce acești copii, acești elevi văd practic pe antrenor sau văd stafful echipei de rugby care vine să le explice, se simt atrași din prima, au un impact, cum vedeți voi lucrurile astea? Mă refer, practic, copiii știu despre rugby, automat, se aude, se știe despre rugby, că există, că e acolo, că e un sport. Doar că ei poate nu văd în România lucrul ăsta, sportul acesta și fenomenul rugby foarte bine structurat. Pun întrebări, care sunt întrebările lor, care sunt practic lucrurile pe care trebuie să le explici copiilor atunci când vorbești despre rugby? Depinde acum de apetitul lor către mișcare, apetitul lor natural, ca să zic așa. Adică pur și simplu, unii sunt mai zvârlugi ca altele, alții sunt atrași în mod natural de sport. Am avut copii de-a lungul timpului care au fost, cred că, pe la 5-6 sporturi. Alții au rămas la noi, alții și au continuat căutările. Deci depinde de fiecare. Acum, de ce un copil e mai atras de sport și altul nu, aș putea să speculez, știu, poate ai un părinte care e mai interesat de a-și apropia copilul de sport, poate pur și simplu copilul are mai mult timp liber și nu are foarte multe activități extrașcolare și reușește să se plimbă mai mult pe afară și, mă rog, mișcarea e aproape de el. Deci, mă rog, variabilele sunt nenumărate. Dar altfel, noi îi atragem prin demonstrație, adică e o compatibilitate naturală, dacă vrei, poate, dacă îți place țuguiul ăla, să le zicem noi, balonurile de rugby, în primul rând și asta, faptul că la handball e rotundă, la basket e rotundă, la fotbal nu mai zic, și îți vine cineva care îți prezintă un balon este într-o formă absolut bizară. Poate să te atragă lucrul ăsta din start. Poate unii sunt mai atrași, sunt mai pricepuți în a manipula un balon versus a-l lovi cu piciorul. La fotbal, de exemplu, care e sportul cel mai popular, ai nevoie de câteva abilități cu piciorul. Da. Deci poate dacă te pricepi mai bine cu mâna, atunci... O întrebare, spui despre părinți care reprezintă evident un factor mare în... Major. Exact. Întrebarea mea este, cred părinții, este poate un mit, este poate un adevăr, cred părinții despre rugby că este un sport prea violent pentru copii? Da. Prejudecata asta există clar, mai ales într-o țară ca România, unde rugby-ul e un sport... mă rog, mai degrabă minor, să zic. Adică sporturile cele mai populare în România sunt fotbal în primul rând, urmat de handball, niște basket și apoi mergem foarte mult către sporturi individuale. Rugby-ul, deși avem tradiția îndelungată cu performanțe notabile de-a lungul timpului, prima medalie olimpică a României a fost obținută la Olimpiada din 1924
de către Ruibi. A fost o medalie de bronz. Au fost doar 3 echipe participante. Dar asta nu mai contează. Asta nu mai contează. Faptul că în 1924 România trimitea în lotul olimpic o echipă de Ruibi spune destul de multe despre tradiția acestui sport în România. Cu toate astea, el e cantonat doar în anumite regiuni geografice. Adică, probabil, unul dintre cele mai importante orașe pentru Ruibi din România este Bârlad. Da, adică un oraș relativ micuț din Moldova, dar care creează pe bandă rulantă. Deci, poate sigur, ai și în București, ai și în Iași. Poate ține și de fiziologia și practică. Zona de unde vin, știm foarte bine că afectează cumva și fizicul sportivilor și modul în care aceștia au crescut și s-au născut poate altfel. Uite, de exemplu, la canotaj, pot să fac o paralelă. Da. Sunt foarte mulți sportivi din zona și sportive din zona Moldovei, tocmai din acest motiv, pentru că sunt zvelți, sunt mari, sunt puternici. Da. Evident contează și mediul. Mediul creează un, mă rog, corpuri diferite în definitiv. E vorba de alimentele la care ai acces până la, cum ziceam și mai devreme, libertatea de mișcare pe care o are un copil. Tipicul locului. Dacă ești dintr-o zonă rurală, automat ești integrat în muncile familiei, care pot să fie ale gospodăriei, versus a locui la bloc. Clar, vorbim de alte tipuri, sunt alte trăsături dezvoltate. Dar asta nu înseamnă că dacă ești la bloc, nu ești potrivit pentru un sport. Evident. Adică, de exemplu, la Ruibi, sportivii mai forțoși, mai vânjoși, da, vin din Moldova, dar mingicarii, cei care joacă pe trei sferturi, sunt mai degrabă ăștia din sud, că sunt mai șmecheruți. Sunt mai, nu știu de unde mai, dar poate mai din sud de aceste trăsături. Nu, pur și simplu, faptul că trebuie să ai foarte multă, nu știu, bine, mi se pare că ai nevoie de multă inteligență emoțională. Ruibiu are, să zic, două sectoare marșilate. Grămada, unde se pune accent pe forță, și ai jucătorii de trei sferturi care trebuie să fie foarte rapidi, foarte agili, să ia decizii într-un timp extraordinar de scurt. Și de asta zic că poate șmecheria dobândită pe străzile Bucureștiului sau Constanței, că și din Constanța e o mare regiune formatoare. Dar revenind la întrebarea anterioară cu prejudecățile părinților, faptul că ai Ruibi concentrat doar în anumite zone și ai zone geografice întregi unde nu există pic de Ruibi, Oltenia, adică vorbim Craiova, un dita mai orașul, nu are echipă de Ruibi. La vest de București nu mai există Ruibi. Adică în toată Muntenia, de exemplu, ai o tradiție de Ruibi, la București evident, ceva pe la Buzău, zona Dobrogei-Constanța și am apărut noi acum pe la Băicoi. Dar altfel, în vremurile negurate poate aveai niște Pitești, niște Târgovi, dar nu se mai joacă. Bun, adică atunci... Deci părinții n-au cum să aibă un contact cu sportul ăsta și să zică, da copile, du-te. Prin urmare se promovează, când te uiți și la televizor, televizorul promovează senzațional. Deci, eu știu, poate o lovitură dură pe care ai văzut-o, un placaj intens, cineva a pățit nu știu ce Dumnezeului la cap, o accidentare urâtă. Dar Ruibiu nu promovează asta. În Ruibiu nu este vorba despre asta. Ruibiu e cu mult mai mult decât un contact. E un sport de echipă. Și ăsta e motivul pentru care noi l-am promovat la noi, la club. Și când povesteam mai devreme de faptul că noi ne adresăm copiilor care vin inclusiv din medii vulnerabile, cel mai important pentru un copil care vine de acolo este spiritul de echipă. Ori mi se pare că Ruibiu este sportul de echipă par excellence, ca să mă exprim aia la Toulousain, ca să zic așa. Sunt puține alte sporturi din punctul meu de vedere și las la o parte subiectivitatea mea față de sportul ăsta. Sunt puține alte sporturi care să promoveze atât de intens ideea de echipă. De exemplu, la Ruibi nici nu contează cine marchează eseu, adică, ok, poate aripile cumva le e rolul lor când se ajunge, dar e echipa, adică trebuie să câștigi teritoriul, metru cu metru, nu o faci singur. Rar să existe unul care să se strecoare, Dumnezeu știe cum, printre apărătorii adverși, nu, totul e prin schemă, pas cu pas. Vine din spate jucătorul tău și te ia de spinare și împingem împreună, grămada aia 8 cu 8 care se împing, e un test de forță și exact, unul foarte pronunțat, care nu cred că găsești la alte sporturi, fără a minimaliza nimic din valorile celorlalte sporturi. Dacă vine vorba de idee de solidaritate, camaraderie, echipă, lucruri care pot să te ajute în viață în situații de adversitate, cred că puține sporturi sunt mai bine plasate ca Ruibiu pentru a dezvolta genul ăsta de valori. Bun, dar și la aceste ciocniri, practic, când doi jucători se ciocnesc și se, să spunem, vorbim de acest placaj, da?
Și atunci se face cu tehnică, adică niciodată, cum vedem noi acele placaje, niciodată nu se lovește jucătorii efectiv. Au niște zone în care ei știu foarte bine că acolo trebuie să atingă adversarul, acolo trebuie să fie ei atinși de către adversar, cumva sunt pregătiți în sensul ăsta, da. Și automat durerile practic sunt doar... Acum, nu vreau să dezinformez. E un sport de contact, automat, mai ales dacă ai jucat bine, înseamnă că te doare a doua zi. Dar e genul de contact care nu trebuie să conducă la ceva nemai întâlnit. Da? Sunt sporturi mai dure, vorbim de MMA-uri, vorbim de lupte. Și putem să vorbim chiar și de hockey, unde ți-ai dat casca și mănușile jos și face parte din sport? Da, iată. Deci, evident că există ceva durere, dar durerea asta e clar minimalizată de, sau să zic atenuată, de pregătirea pe care o ai. De exemplu, dacă vii la... Și oricum, aș vrea să fac și diferența între sport, între rugby la nivel de seniori, apoi rugby la nivel seniori profesioniști și după aia orice altceva. Pentru că când vorbim de jucători profesioniști, evident că impactul este mult mai mare. Vorbim de oameni care se antrenează cu două antrenamente pe zi, mai adaugă și niște sală, sunt niște pachete de mușchi și își câștigă existența din practicarea sportului ăluia. Versus ce avem noi la sub 10 ani și la sub 12 ani echipele, de exemplu, unde vorbim de o... Mă rog, este o atingere relativ plăpândă între niște copii. O mângâiere, să spunem. Poate nu chiar o mângâiere, dar oricum este o joacă, nu este nimic ce nu se întâmplă de altfel, ce nu se întâmpla cel puțin, pe, poate mai mult în trecut decât în prezent, între niște copii pe stradă, alergându-se prin grădini, picând, julindu-se sau... Doar că lucrurile astea se întâmplă într-un mediu de altfel controlat și într-un mediu în care găsești un antrenor, deci un adult, cineva matur care să te instruiască apropo de cum să execuți anumite placaje, anumite faze de joc. Deci aș vrea să existe clar o diferențiere între ce se vede la televizor când vorbim de rugby și ce se întâmplă în realitate la nivel de copii, la nivel de juniori și inclusiv la nivel de seniori, dar la nivel de amatori. Dar, dincolo de orice, cu la copii, impactul e absolut neglijabil. E ca și cum ți-ai lăsat copilul pe stradă și vine la sfârșitul zilei cu o julitură, poate, nu știu. Și nici aici nu vin julițe de altfel la noi. Deci. Mi-ar plăcea să se înțeleagă, de-aia insist asupra mesajului ăsta, că să mai scăpăm puțin de prejudecata pe care o au mulți părinți față de rugby. Să putem vorbi despre orice alt sport, că poate fi intens, inclusiv fotbal, inclusiv handbal, vedem pivoții la handbal cum și prin ce trec la sfârșitul unui meci, sunt plini de vânătăi, poate și de zgârieturi. Dar asta e ideea, rugby-ul este un sport, într-adevăr, cum ai spus și tu mai devreme, în care se promovează foarte mult spiritul ăsta de solidaritate și lucrul ăsta poate ajuta sportivul și copilul să își creeze un fel de patriotism, să spunem, nu știu dacă neapărat termenul este potrivit, dar un fel de mod de a te ține aproape de ceilalți. Atașament față de grup. Hai să o luăm așa mai degrabă. Atașamentul față de grup. Vreau să te întreb, este cam același impact pe care l-ai asupra băieților cât și asupra fetelor care îți vin la club? Adică la fel se manifestă acest sentiment de solidaritate sau este vreo diferență? Există vreo, sesizezi vreo diferență? Sunt diferențe, da. Aș putea spune că sunt puțin amuzat pentru că, da, a antrena fete și a antrena băieți sunt experiențe antrenorale diferite și mulți antrenori pot să vă confirme asta. Cred că indiferent de sport, nu are legătură cu rugby-ul. Dar la finalul zilei, valorile pe care le transmite rugby-ul sunt aceleași și în cazul fetelor și în cazul băieților. Fiecare ajunge pe căi diferite la ideea că trebuie să sprijine echipa și că face parte din ea și trebuie depășit orice obstacol pentru a obține, eu știu ce, performanță alături de echipă. Că e vorba de viziunea asupra vieții pe care o au, care sunt un pic diferite și la băieți și la băieți față de fete și, mă rog, invers. Până la urmă, la sfârșitul zilei, se ajunge la același, da, la exact, același da, obiectiv. Da, exact. Da. Noi o să revenim imediat după pauză și vom vorbi în continuare despre ce se Aurora Băicoi și ce reușește să facă acest club în rugby-ul din România. Am revenit. Lucian, spune-mi, te rog frumos, despre ce grupe ai, despre ce perspective ai și despre ce rezultate ai.
Grupele de la Aurora încep cu cea de sub 8 ani. Aceasta este practic și grupa de inițiere, în teorie? Sau inițierea se poate face la orice... se poate face la orice vârstă. Deci e foarte important de reținut lucrul ăsta. Avem grupă de sub 8, sub 10, sub 12. Avem câțiva... avem o grupă de fete, de Rubin 7. Și avem și câțiva băieți de sub 14 ani, dar neavând un număr suficient de, de mare, și la fel și la sub 16 ani, avem un parteneriat cu un club din orașul Pantelimon, de altfel o zonă cu tradiție în, în rugby, se practică rugby acolo din anii 60, cred, 70, sper să nu greșesc, deci de lângă Irfov și vorbim de orașul Pantelimon, și un club care noi ne înțelegem foarte bine și ne sprijinim reciproc în funcție de fiecare an. Deci la momentul ăsta, grupele de la, de la noi, copiii pot să vină la noi de la 6 ani până la 16 ani, fără niciun fel de probleme. Și atunci, practic, aceste grupe reușesc să obțină rezultate. Cum? Și un lucru interesant este meciurile pe care le disputați. Se dispută în cadrul unor turnee sau pur și simplu meciuri amicale pe un teren neutru, la voi, la ei, în deplasare? Cum, practic, neavând echipe în Prahova, bănuiesc, e un pic complicat. Da, e puțin complicat, dar, nu știu, sincer să fiu, noi ne-am obișnuit. Pentru noi e o obișnuință să mergem, să jucăm în București sau să mergem în zona Brașovului. Vorbim în definitiv de o distanță de aproximativ o oră, o oră jumate, deci noi în capăt de țară. Buzău a reînceput să, să fie activ la nivel de copii și juniori și inclusiv weekendul, de fapt, mă rog, mâine o să mergem la, la Buzău pentru un meci de pregătire cu grupa noastră de sub 12 ani. Dar la nivel de copii, deci până la sub 14 ani inclusiv, se merge la turnee. Turnee care sunt organizate de Asociația Municipală de Rugby București, de exemplu, sau de Asociația Județeană de Rugby Brașov. Și, mă rog, în funcție de an se pot organiza campionate, dar mai zicem că structura e destul de relaxată, destul de flexibilă. În schimb, odată ce se trece la sub 15 ani, sub 16 ani, deci facem trecerea la juniori. Ori la juniori, de regulă, se organizează clasamente. Și vorbim de clasamente naționale sau regionale. Și întotdeauna, în urma unei bune poziționări în clasamentul regional, te califici la un turneu final și poți să-ți disputi titlul național. Iar pentru noi nu este tocmai o surpriză să ajungem într-un turneu final, de altfel avem rezultate cât se poate de bune. Cel mai recent și poate cel mai notabil ar fi clasarea pe locul 3 național cu grupa noastră de sub 18 ani la momentul acela. Practic aceasta este cea mai mare performanță a clubului Aurora? Nu le-aș cuantifica în felul ăsta, poate aparent cea mai notabilă, în sensul în care orice victorie, orice clasare pe un podium național e binevenită sau la un turneu individual. De exemplu, ne-am clasat cu grupa de sub 14 ani, am ajuns în finala trofeului București, care reunea cele mai bune echipe de sub 14 ani de la nivelul țării. Era un fel de Six Nations. Da, mă rog, adică când joci cu echipe din București, din Ilfov, din Constanța, reușești să treci de ele, chiar dacă vorbești de un singur turneu în definitiv, performanța e absolut notabilă, e remarcabilă. Cu grupa de sub 15 ani ne-am disputat finala națională cu echipa din Iași. Am pierdut-o, dar am ajuns până în punctul ăla, adică sunt toate rezultatele astea pe mine, mă fac mândru de rezultatele copiilor. Adică mi-e greu emoțional vorbind să zic, da, domnule, acela de sub 18 este clar cea mai importantă. Că nu e adevărat, sunt toate cât se poate din părere și e suficient să te uiți la copii, să vezi ce simt ei sau cu fetele. Cu fetele am ieșit pe locul 2 la nivel național în primul an de participare la Rugby 7. Fetele erau, debordau de bucurie. Deci cum pot să zic eu că nu e așa de important rezultat. E maxim de important. Cum nu? Toate sunt la fel de important. Da, o sumedenie de locuri de vicecampion național la fete, la băieți, la copii, la juniori. Aș avea nevoie de o listă să le trec pe toate. Dar pentru noi, aș vrea să se înțeleagă foarte clar lucrul ăsta. E foarte important echilibrul între performanța sportivă și, să zicem,
performanța educațională pe care o promovează clubul, în ideea în care noi nu suntem doar despre sport, deși ne place foarte tare sport, ne place foarte tare rugby pe care îl practicăm și suntem foarte serioși cu ceea ce se întâmplă acolo. Ne interesează în egală măsură ca acel copil care ajunge la noi la club, poate să mai primească și un alt fel de sprijin, în funcție și de resursele pe care reușim noi să le adunăm pentru anul respectiv. E important să putem să avem capacitatea să le dăm o masă caldă, căci avem situații în care veneau copii și încă mai vin copii, care nu au mâncat nimic pe ziua respectivă, pentru că vin dintr-un mediu care, da, vorbim de România anilor 2020, care, uite, nu le permite să... Din păcate, asta este o realitate și o realitate cruntă. Mi-ar plăcea să avem capacitatea să oferim în permanență niște ajutori la teme pentru copii. Sunt ani în care reușim, în funcție de voluntarii pe care putem să-i strângem, sunt ani în care nu reușim. Adică și simpla idee de a avea un program de voluntariat, să nu vă imaginați că e o treabă absolut banală. Gata, se voluntariază careva și oferă niște sprijin. Nu e chiar așa. Acel om e voluntar, are un timp relativ limitat la dispoziție. Ca să ai un impact serios, în realitate avea nevoie de vreo 3-4 voluntari care să ofere sprijin la matematică, să zicem, ca să facă cu rândul. Dacă vorbești de 3-4 oameni, ai nevoie de coordonarea respectivilor oameni, ai nevoie de un spațiu pentru așa ceva. Din fericire, noi avem spațiu și asta e o mare realizare a noastră. Dar altfel, lucrurile pe care ne concentrăm noi nu se rezumă la rugby. Deci, cum am zis mai devreme. Deci, practic, și acest lucru pe care îl faci și ajutorul ăsta pe care încercați să-l oferiți copiilor este tot o victorie. Da, și da, priviți da, tot ca da. Evident, dacă reușesc să conving un copil să dea, examenul de capacitate, se numește testare națională acum, dacă nu mă înșel, dacă reușesc să-l conving să dea și în același timp să-i ofer și, nu știu, poate o mică pregătire la o matematică, la niște română, da, victoria este colosală pentru noi. Și că tot vorbim despre victorii, spune-mi, ai văzut o victorie în faptul că ați reușit să ajutați refugiații din Ucraina atunci când ați fost implicați în acel program? Da. E o victorie când reușim să sprijinim pe oricine. Da, am avut, de exemplu, un program de ajutorare, poate mult spus ajutorare al refugiaților ucrainieni, dar... De suport. Da, suport. Am avut niscaiva antrenorii noștri care s-au dus în locurile unde erau copii ucrainieni care veniseră temporar în România și practic i-am expus la puțin rugby de zi cu zi pe care îl facem noi. Mă rog, un pic de educație fizică în același timp. Am avut la momentul ăla chiar unul dintre băieții noștri, că tocmai terminase UNEFS, Universitatea Națională de Educație Fizică și Sport, deci avea un pic și de pedagogie în tehnica lui de predare. Da, am reușit să facem și lucrul ăsta. Acolo unde simțim că avem resurse și am identificat o problemă, încercăm să intervenim. O victorie uriașă a fost când am reușit să îi punem în contact pe copiii de la noi cu o caravană, care o caravană a dentiștilor se numește. Și pur și simplu am reparat niște dinți ai unor copii, dar doar punctual, neavând resurse suficiente să facem programe permanente, da, în funcție de cum reușim, cum ne descurcăm să facem poate lipeala între anumite resurse și anumite nevoi, intervenim de fiecare dată când se poate. Este încântător să vezi că sportul poate deveni ambasador în foarte multe domenii. Practic, poate fi un reprezentant, iată, și pentru dentiști și pentru multe alte lucruri. O altă întrebare am legat de copiii pe care aveți la Aurora. Reușesc să plece către echipe, să facă pasul mai departe? Adică până acum am vorbit despre faptul că într-adevăr ați avut performanțe și performanțe notabile într-adevăr la nivel național, însă ai vorbit foarte mult și despre faptul că ai ajutat foarte mulți copii. Dar vreau să te întreb, copiii aceștia care... Aurora ajută, nu ajută. Aurora ajută, firește, da, organizația. Ca și reprezentant, mă refer, ești reprezentant. Reușesc copiii să plece la echipe de la Aurora? Apropo de ajutor, din punctul meu de vedere, dacă un copil a plecat de la Aurora, încercăm să-l plasăm undeva, într-o altă instituție, într-o altă organizație, care să-i asigure un parcurs de succes mai departe și nu doar sportiv. Adică faptul că noi am reușit să trimitem poate niște copii care urmau să înregistreze, să se înscrie într-o statistică de abandon școlar și cu toate astea acum joacă rugby la un liceu cu profil sportiv undeva în București,
E fantastic. Adică, ok, nu avem nenumărați copii, poate, nu știu, mi-e greu să dau o statistică, dar undeva între 20 și 30 au ajuns. Nu înseamnă că toți erau cu risc de abandon școlar, nu vreau să fiu înțeles greșit acum, da. Unii dintre ei, da, se înscriau în riscul ăsta și, da, am reușit să trimitem copii acolo, copii care ar fi renunțat la școală, nu știu, ar fi făcut altceva și e clar că nivelul de rugby pe care îl practic acolo e unul înalt, da, deci de învățat, învață rugby foarte serios, au acces la cazare, au acces la o masă, mă rog, mai multe mese sigure, calde pe zi, ceea ce subliniez, nu e lucru puțin, din păcate, pentru că încă există problema asta, în rândul multor familii din, cel puțin din zona noastră, iar unii dintre ei, au, chiar dacă poate n-au avut cine știe ce probleme de ordin socioeconomic, au semnat inclusiv contractele de sportivi profesioniști și cel mai recent avem doi copii chiar din Boicoi, Coman Alexandru și Lucian Silvestru, le zic numele, că n-am cum să nu mă mândresc cu ei, care au semnat cu Rapid București, proaspăt înființata secție de rugby a Rapid București, care acum activează în prima ligă din România și e una dintre cele mai bune echipe din România, ce să mai. Da, și iar doi dintre jucătorii de acolo vin de la Băicoi, deci... Da. Deci atât se poate. Se poate foarte clar. Nu mai vorbesc de selecții în echipa națională a destul de mulți copii, echipa națională la nivel de juniori. Avem un băiat, Silviu Grădinaru, care e din Țintea, dintre cartierele Băicoiului din nou, care joacă la Baia Mare. Vorbim de o echipă multiplă campioană, da, a României. Deci, da, faptul că avem vreo 3 băicoieni în prima ligă din România. Deci așadar, prahovenii care vor să ajungă la loturile naționale de la rugby să vină mai întâi la Boicoi. Exact, da. Și de acolo să plece mai departe. Și să se țină de treabă. Normal, evident. Ne întoarcem la Boicoi și vreau să te întreb cum este centrul vostru de pregătire? În ce constă? Faceți, aveți un teren anume, faceți pe un stadion? Cum se desfășoară activitatea voastră? Da, avem o bază sportivă a noastră, iar ne bucură foarte tare că este numai a noastră. E adevărat, orașul Boicoi are vreo 3 baze sportive. Dar faptul că una este a rugby-ului este un lucru absolut uriaș. Toate ce, baza sportivă e în proprietatea primăriei, dar de administratul o administrăm noi. Deci faptul că primăria ne-a facilitat accesul la baza asta sportivă e un lucru aproape unicat în toată țara, că sunt puține primării care fac lucruri de genul ăsta. Deci faptul că avem propria noastră bază, propria noastră infrastructură e un lucru uriaș, că putem să ne organizăm singuri. Sigur, la momentul în care am preluat baza, nu era în cele mai bune condiții, dar ne-am luat angajamentul, măi, am primit un teren, îl gospodărim cât putem noi de bine, astfel încât la acum am ajuns în punctul să, dincolo de faptul că am renovat vestiarele, i-am instalat chiar și un sistem de nocturnă, ceea ce ne permite să mutăm antrenamentele seara. Asta îi ajută și pe copii și pe părinți să-și aducă copiii. Să aveți copiii. Prezență cât mai mare. Da. Și să le facilitați din, practic programul. Păcate, orarul școlilor din zona noastră cel puțin, dar cred eu că mai în toată țara se întâmplă lucrul ăsta, e cât se poate de neuniform. Ca să fac o scurtă paranteză, în Franța, de exemplu, dacă ești elev, indiferent de orașul în care te afli, știi foarte clar că școala o să țină între ora 9 și în funcție de clasa în care te afli, 2-3, ceva de genul ăsta. Și după aia se termină. E, în România, în Băicoi și în zonele noastre, din cauza problemelor de infrastructură, deci nu pot să îi țină pe toți copiii, orarele sunt alandala. Deci faptul că poți să-i chem pe toți copiii în același timp, în cazul de față seara, e un lucru uriaș. Sigur, nocturna am construit-o cu ajutorul unui sponsor local. Deci, ce se întâmplă, ce avem noi la Băicoi, e practic un efort comunitar, aș putea spune. Sprijină și primăria, sprijină și câteva companii locale, sunt și câțiva voluntari binevoitori, sunt și câțiva părinți mai implicați. Dar iar administrarea bazei și renovarea ei, reamenajarea ei e ceea ce ne-a permis în definitiv să ne menținem în toți ăștia 13 ani. Deci ne-am înființat în 2011 și iată că intrăm în anul numărul 13. Am intrat deja în anul 13. Sper să vă poartă noroc acest număr. Da, da. Ar fi și cazul. Da. Sponsorii sunt greu de găsit, vin greu când aud de rugby, are impact rugby-ul sau vin pentru oameni sau vin pentru copii sau de ce vin sponsorii, aceștia pe care îi aveți? Există pasionați de rugby care sunt antreprenori sau care poate sunt care au venit doar pentru sport, adică strict mânați cumva de ideea asta de... Cei mai mulți sunt încântați de agenda sociosportivă pe care o propunem noi. Așa cum am zis și mai devreme, foarte mulți împătimiți ai rugby-ului, mai ales în Prahova, nu sunt. Deci
ne-ar fi foarte, dacă ne-am concentrat pe sponsorizările care vin doar de la oamenii care au jucat rugby, n-ar mai exista club. Deci nu. Sunt și unii care au o legătură în istoric lor personal cu rugby, dar cei mai mulți mai degrabă nu. Și în schimb sunt atrași de proiectele noastre. Cum ziceam și mai devreme, faptul că încercăm să le dăm o masă caldă copiilor. Și avem un sponsor local care, mă rog, ne-a și ajută cu echipament sportiv și chiar din Băicoi, care efectiv le dau copiilor o masă caldă, da? Doar că le place ideea asta de a le facilita copiilor accesul la niște mâncare de calitate. Practic ați abordat o foarte frumoasă strategie, să spunem, de dezvoltare a clubului prin aceste proiecte și automat ați și ajutat comunitatea și comunitățile în care ați putut fi incluși și de asemenea, iată, și clubul se dezvoltă. Aveți echipamente, aveți sportivi, aveți rezultate. Da, exact. Deci n-aș putea să mă plâng, nu avem bani, e greu. E întotdeauna loc de mai bine, ceea ce ne interesează, adică cum zic, în zona sportivă, hai să zic că lucrurile sunt relativ ordonate. Sigur, sunt suișuri și coborâșuri, mi se pare mie că valoarea adăugată pe care putem noi să o aducem se referă la dimensiunea asta socioeducațională. Iar acolo, pentru a trece la următorul nivel, deci cum ziceam și mai devreme, pentru a oferi un program de sprijin la teme mai serios, da, acolo n-ar strica să avem niște sprijin mai serios, na, financiar să zic, dar altfel simt eu că suntem ok față de alte cluburi. Eu și pot să fiu și perfect transparent, bugetul nostru anual, așa în medie să zic, pot să fie mai sus, undeva pe la 40.000 de euro anual. Încercăm să ne mai descurcăm și cu fonduri europene, de exemplu ne-am luat un microbuz, care ne ajută să-i adunăm pe copiii din satele din prejur, să-i aducem la antrenament. Că altfel nu există rute de maxi-taxi cu orașul Băicoi. Deci copiilor din satele respective le-ar fi foarte dificil să ajungă. Așa că ne folosim noi de propriul microbuz, care e obținut pe fonduri europene. Și sincer, când ar fi microbuzul ăla, viața noastră ar fi mult, mult mai complicată. Dar, evident, microbuzul are un șofer, înseamnă un salariu și trebuie acoperit și el, o mentenanță, da? Deci nu e ieftină treaba asta, dar încercăm să ne descurcăm an de an cu sponsorizări pentru a acoperi respectivul cost. Dar da, în aștept 40.000 de euro acoperim și un salariu de șofer, încercăm să îi sprijinim și pe antrenorii noștri care vin cu câte ceva, mentenanța, bazei sportive, cât o investiție în baza sportivă, nu vorbim de foarte mulți bani, dar încercăm să acoperim nevoile unui club care are vreo 70-80 de copii în fiecare an. Vin copii din, mă rog, hai să spunem, din aceste două municipii de Câmpina, din Ploiești, vin vin la Aurora să facă antrenamente, să-și ducă copiii, părinții, cum? Da, în ultima perioadă aș putea spune că au început să apară copii din Ploiești, în special. Mi-ar fi greu să dau un număr, că fluctuează exact numărul. Dar cred că sunt, apropiem deja de vreo 10 copii care vin din Ploiești, se bazează evident pe mașina părinților, dar au început să se unească. La un moment dat aduce un părinte vreo 2-3 copii. Că tu vorbeam de solidaritate și spiritul de solidaritate, iată și părinții devin mai solidari. Da. Asta e foarte interesant. Gândiți-vă că un club sportiv reușește să aducă în același loc oameni din zone complet diferite. Și clase sociale. Și clase sociale complet diferite. Și asta e efectul care îmi place mie foarte tare. Un sport, și nu vorbim doar de Aurora acum, ci în general. Dar mă rog, vorbesc de experiența noastră. Vedem clar cum ai oameni care, nu știu, ăla e din Ploiești, altul e din nu știu ce sat, profesii complet diferite. Cumva cum intri, când intri pe... Și se creează punți care în mod normal nu s-ar crea, că tendința fiecăruia e să stea în propria bulă socioeconomică, e evident. Cumva când intri pe porțile clubului sportiv Aurora, lași halatul de mecanic, lași costumul de avocat, spui echipamentul și intri și ești la fel. Exact. Și tragem cu toții către același obiectiv. Mă rog, în cazul ăsta să facem o viață puțin mai plăcută pentru copii. Am înțeles că ați avut un proiect foarte interesant, tot rămânând în sfera asta a proiectelor, vorbim despre renovarea unei biblioteci din Ploiești. Ce legătură are Rebiu cu biblioteca? Iarăși mă iei prin surprindere, am vorbit de dentiști, am vorbit de Ucraina, am vorbit, acum vorbim de bibliotecă.
cum reușește Rubiu să fie implicat în renovarea unei biblioteci? Cum ziceam și mai devreme, doar se întâmplă să avem poate niscaiva resurse și să identificăm o nevoie și intervenim acolo unde putem. Ce să zic, la un moment dat am ajutat, am reușit să obținem niște scutece, o cantitate foarte serioasă, o dubă de scutece. Deci nu aveam noi ce să facem cu scutecele, cu pricina, da? Evident le-am donat în comunitate mai departe. Deci prin activitatea noastră de zi cu zi interacționăm cu fundații, cu asociații, pentru că, repet, noi nu stăm cantonați în sport, deci nu ne interesează exclusiv sport. Deci interacțiunile noastre nu sunt doar cu alte cluburi sportive sau alte cluburi de rugby. Și faptul că, eu știu, poate au ei niște resurse extra și noi reușim să facem matching-ul între anumite nevoi pe care le identificăm la nivelul comunității noastre. Și de asta se întâmplă. Este important acest curs al apei, să-l numim, în comunitate, în cadrul comunității? Este important că atunci când primești ceva, tu la rândul tău când obții poate niște lucruri bune, niște materiale sau poate care nu-ți trebuie, este important să le readuci în comunitate? Te ajută aceste aspecte? Da, evident, asta facem. Este o întrebare retorică, este evident că, dar vreau să întreb care este impactul pe care comunitatea îl are când vede aceste lucruri pe care le faceți voi? Da, sincer să fiu, acum foarte multă promovare pentru activitate, mai să zic mai decât, quasi-umanitară, n-aș spune că ne facem. De exemplu, treaba cu scutecele, nu știu dacă am povestit-o până acum, dar nu căutăm acum simpatia comunității. Ne bucură pur și simplu dacă grupul țintă care a primit sprijinul este de folos. Da, se simte în regulă, adică a depășit poate o situație dificilă prin ceea ce am oferit noi. Pentru noi asta e important. Da, știu, poate n-ar strica să ne promovăm și mai mult genul ăsta de activitate, ne-ar face și mai populari, dar, mă rog, prin natura lucrurilor de până acum, da, ne concentrăm poate pe, poate pe copiii pe care îi avem noi în imediata gestiune și acolo într-adevăr spunem lucrurile pe care le facem pentru ei, dar lucrurile care ies din sfera noastră imediată, e ok, putem să... V-ați gândit vreodată să deschideți o altă secție de alt sport sau v-ați gândit vreodată să vă ramificați așa? Pentru asta e nevoie de resurse. Adică lucrurile sunt cât se poate de clare. Să zicem că aș dori să deschid o secție de rugby. Numai la rugby, mă gândesc. O secție de fotbal la noi la club. Pur și simplu, trebuie să aduci niște antrenori de fotbal. Poate unii vor vrea să fie plătiți. Vorbim de niște ore pe care le petrec cu oamenii acolo. Înseamnă să crești gradul de uzură al bazei sportive, că ai un flux și mai mare de copii. Asta înseamnă costuri. Da, ne gospodărim deja cum putem, ne-am atins cumva niște limite de finanțare, adică ne e destul de greu să trecem, să depășim nivelul ăsta de 40-50 de mii de euro pe an, asta ar însemna și mai mult timp petrecut, eu sunt voluntar la club, să fim bineînțeles, deci asta e o activitate în afara jobului meu. Cei mai mulți dintre colegii mei de la club sunt așa, adică sunt puțini care primesc în realitate, câștigă câte ceva și acolo mai mult ca să justifice plecarea de acasă în fața cuiva. Deci, nu să spune că da. E și perioada asta, da. A cadourilor. De-aia preferăm să facem ceea ce știm cel mai bine cu instrumentele pe care le cunoaștem, în cazul de față cu Rubiu. Orice aventură de genul ăsta, precum deschiderea unei noi secții, înseamnă consum de noi resurse. Ori, repet, trebuie să ne drămuim cu foarte, foarte mare atenție bugetul. Și iată, după ce v-ați drămuit, reușiți să dați înapoi în comunitate foarte multe lucruri și să ajutați foarte mulți copii, poate să-și îndeplinească visul. Cu Lucian am vorbit și am aflat că rugby-ul este mai mult decât un sport pentru CS Aurora Băicoi. Eu am fost Eduard Preda și aici se încheie emisiunea. La revedere!